Morning Glory, Morning Glory, să învelim în scoci doctorii. Suntem în live? Stai, scuze-mă. Acum intrăm. Da? Efectiv? Teoretic, ar trebui să o ia. 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... Gata, suntem. Da? Suntem în live? Da, da. Cum spunem noi frumos? Bună dimineața! Domnule doctor Radu Țincu, bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți? Vă văd zâmbitor, vă sunteți deghizat în medic, iarăși. Ori da, sunteți la spital? Da, sunt la spital. Într-o dimineață frumoasă, până la urmă, e soare, avem o stare generală foarte bună și încercăm să îi salvăm pe cei care au fost uneori mai prost inspirați în viață. Cum a ajuns să fii prost inspirat în viață și, mă rog, ce lucruri înțelepte poate să spună un medic toxicolog, mă rog, care întâlnește pe cei care rup lanțul destul de des? În primul rând, să nu ne dorim o realitate alternativă, pentru că ea nu rezolvă cu nimic problemele noastre, chiar dacă avem momente în care creierul este supus unor substanțe psihoactive, nu aia e realitatea. Să ne bucurăm de realitatea pe care o trăim și să încercăm să savurăm cele mai frumoase lucruri. Din păcate, cei care recurg la substanțe stupefiante, la droguri, nu fac altceva decât să se amăgească și să creeze o realitate virtuală, o realitate pe care nu o pot avea niciodată și, din păcate, să se expună și la efectele adverse și toxice ale acestor substanțe. Mă rog, circulă din când în când, de fapt, apar niște campanii din astea, mesaje îngrozitor de puierile, gen spune nu drogurilor. Asta ar fi unul dintre ele. Care, nu știu, funcționează vreo propoziție sau vreun îndemn sau vreun exemplu în privința asta? Păi spun că ați întâlnit mulți. Oameni. Da, funcționează, sigur că chinuiți. Funcționează. Cred că elementul cel mai important este până la urmă informarea. Tinerii trebuie să fie informați, dar nu sub forma unor sloganuri goale, a unui limbaj de lemn sau a unor așa zise ore de informare la școală în care ne facem că îi informăm cu privire la riscurile expunerii la substanțe stupefiante. Cred că e nevoie de educație continuă timp de ani de zile ca ei să înțeleagă riscurile la care se expun. Cred că e nevoie de tineri care sunt dependenți și care ar putea să le împărtășească din experiența de viață proprie și să îi facă să înțeleagă că drogurile până la urmă te omoară și dacă nu o fac în mod real prin pierderea vieții, oricum te omoară din punct de vedere social, din punct de vedere uman, devii dependent de ele și devii un rob al acestor substanțe. Din păcate, tinerii din România, să știți că consumă substanțe stupefiante din cauza anturajului. Este o apartenență la grup. Dacă nu faci ce face grupul, nu faci parte din grup. Și din păcate fac acest lucru pentru că sunt triști, sunt depresivi, au probleme de comunicare cu familia, au probleme de comunicare între ei și atunci recurg la aceste modalități de a fi mai ușoară comunicarea interumană. Există o situație în care exemplul pe care l-ați dat a funcționat, respectiv să duci într-o clasă de școală un dependent de droguri și să vorbească direct cu niște copii care probabil ar fi dispuși să încerce? Da, există și au fost astfel de proiecte. Sigur, sunt mai dificil de realizat pentru că nu găsești oameni care să vrea să vină să împărtășească propria lor experiență. Însă, de ce cred că trebuie făcut și astfel de campanii au succes? Pentru că, în primul rând, persoanele respective sunt tinere și au aceleași idealuri, au aceeași percepție asupra fenomenului. Iar, pe de altă parte, puterea exemplului, când un astfel de pacient dependent vine și îți spune cum și el a crezut inițial că nu ajunge dependent, a crezut foarte mult timp că aceste substanțe nu creează dependență, iată că încet, încet a ajuns la o dependență, din păcate, de mai multe substanțe. Ceea ce mă îngrijorează în ultima perioadă este că tineri din ce în ce, cu vârste din ce în ce mai fragede ajung să fie consumatori de astfel de substanțe. Mi-a spus săptămâna trecută, am văzut un părinte a cărei fetiță de 13 ani a găsit-o cu marihuana în buzunar, ceea ce mi se pare
incredibil și este extrem de grav ca la 13 ani să te ocupi cu așa ceva și acest lucru mi se pare grav și mi se mai pare grav că în ultimii ani rar găsesc la testele toxicologice o singură substanță stupefiantă. De obicei, tinerii fac amestecuri de substanțe, au anumite cocktailuri și acestea le pun viața în pericol. Avem câteva date, niște statistici sau lucruri pe care nu le citești foarte des despre efectele drogurilor și un fel de mituri destructurate. Unul dintre ele este că sexul e mai mișto atunci când folosești droguri. Și colegii noștri de la Vice au un newsletter care se numește Vicii și Delicii și sunt enumerate câteva lucruri despre relația dintre sex și droguri și zice bărbații care abuzează de droguri sunt predispuși să aibă disfuncții erectile, sunt predispuși și la scăderea dorinței sexuale și latența crescută a ejaculării, observate cel mai frecvent la cei care abuzează de heroină, urmați de utilizatorii de amfetamine și MDMA. Asta ar fi câteva lucruri. Ne mai spuneți ceva sau le... Da, sigur. Aici, pe termen mediu și lung, apar aceste tulburări de dinamică sexuală. Însă, inițial, e iarăși o capcană. Cei care au substanțe stimulatoare, cum ar fi cocaina, amfetaminele, având o energie inepuizabilă generată de aceste substanțe, pot să desfășoare activități fizice intense pentru o perioadă lungă de timp, fără să resimtă niciun fel de oboseală. Și atunci se creează ideea unor partide sexuale mult mai intense, cu durate mult mai lungi decât cele normale. Însă, pe termen lung, afectarea dinamicii sexuale este prezentă. Într-adevăr, se înregistrează o scădere a libidoului, a erecției, există chiar afectare a calității lichidului seminal, cu scăderea fertilității și așa mai departe. Însă vreau să vă dau câteva exemple pe care le-am văzut în ultimii ani. Tineri de sub 30 de ani care consumă supradoze de cocaină și ajung cu infarct miocardic la spital prin faptul că această cocaină stimulează în exces activitatea inimii. Tineri care vin cu crize convulsive după ce amestecă amfetaminele cu cocaina și alcoolul și vin cu crize epileptice la spital. Tineri care își administrează supradoze de opioide, cum ar fi heroina, și ajung cu stop respirator pentru că heroina blochează centrii respiratori. Tineri care dansează câte 5-6 ore în continuu și ajung cu distrucție musculară sau cu temperatura corpului crescută până la 40 de grade, riscând să moară prin hipertermie. Deci sunt foarte multe cazuri ale tinerilor care ajung la spital generate de consumul acesta de substanțe și mai ales de amestecul lor. Faptul că le amestecă, riscul de toxicitate crește extrem de mult. Și presupun că nici medicii nu știu cum să desfacă acest cocktail și să vadă ce a conținut el astfel încât să poată să trateze. Mi-închipui că e greu să faci pe detectivul când vine vorba de substanțe. E greu în prima fază, dar având laborator de toxicologie, cel puțin la Floreasca, putem să identificăm destul de repede cu ce substanțe s-au drogat aceste persoane. Însă gândiți-vă că avem provocări la unele așa zise legale sau etnobotanice, unde nici măcar compoziția produsului nu este foarte bine cunoscută, știind că cei care le fabrică schimbă destul de des această compoziție, tocmai pentru a scăpa de reglementările legale. Ce trebuie să mai demontăm apropo de mituri? Orice substanță stupefiantă te poate omorî, depinde doar doza. Doza este diferența. Și al doilea mit este că multă lume spune că unele din ele nu dau dependențe. Este fals. Orice substanță care acționează la nivelul creierului dă dependență. Dacă dă dependență alcoolul, dacă dă dependență cafeaua, dacă dă dependență tutunul, de ce am crede că substanțe cu mult mai potente din punct de vedere farmacologic nu vor face același lucru? Cam asta cred că este mesajul. Până la urmă, da, e nevoie și de timp, e nevoie de multă comunicare și o comunicare făcută pe bune, fără vrăjeală, fără sloganuri pe care nu le crede nimeni și mai ales cu exemple. Probabil că puterea exemplului e cea mai forțoasă când vine vorba despre a convinge un tânăr că nu e bine să se arunce cu capul în zid. Să auzim și de bine, sper,
Și, și eu sper același lucru și să ne bucurăm de vară, să ne bucurăm de festivaluri, să ne bucurăm de seriile de weekend, dar să n-ajungem la spital intubați și ventilați mecanic, să n-ajungem la spital cu tulburări de ritm care necesită tratament cardiologic sau, așa cum s-a întâmplat în weekendul trecut, din păcate am avut și persoane care au decedat în urma consumului de stupefiant. Da, ar fi mai bine să... Adică majoritatea chestiilor mișto se întâmplă în timpul vieții și de asta mă gândesc că putem profita de situație. Îi mulțumim domnului doctor Radu Țincu de la Floreasca. Doamne ajută să fie o zi liniștită la spital. Și eu mulțumesc. Să ne auzim cu bine și să treacă vara frumos. Bun, cum spuneam, mă? Stați-mă. Așa. La revedere! La revedere, mulțumim foarte mult! Ne întoarcem imediat și pe dumneavoastră vă rugăm să rămâneți puțin ca să facem o scurtă fotografie de grup, cum știți că se întâmplă în cazul din astea, și ne auzim imediat la emisiunea voastră preferată, Morning Glory, Rock FM, dacă sunteți chiar în ultimul hal și habar n-aveți ce post de radio ascultați. Morning Glory.